Seara aceasta, poate ești în casa lui Dumnezeu, cortul acesta devine casa lui Dumnezeu. Și te întrebi și tu în mintea ta, văd lucrurile de sfârșit? Văd lucrurile de sfârșit? Sunt unii care au zis, frate, dar confuzia la fel ca și prostia, nu-s păcate. Ce treabă ai cu noi? Că nu-i păcat. Nu-i păcat să fii confuz. Nu-i păcat să nu deosebești anumite lucruri. E normalitate. Aș vrea să spun în seara aceasta, nu-i păcat, dar confuzia te conduce la cel mai groaznic păcat care există în univers. Și asta e rebeliune împotriva lui Dumnezeu. Fiind un om confuz, vei deveni în scurt timp, sau mai devreme sau mai târziu, vei deveni un om care te pomenești că lupți cu Dumnezeu. În Vechiul Testament prezintă Scriptura un om cât se poate de inteligent. Era profetul Iona. În momentul în care a auzit vocea lui Dumnezeu, a auzit-o clar, a auzit-o deslușit. Iona, vreau să salvez cetatea aceea mare. Du-te și transmite mesajul meu. Un mesaj de avertizare cetății. Și Iona, plin de bucurie, ca un evreu patriot ce era, a zis, mă duc și spun cu bucurie, încă 40 de zile și dispărez de pe fața pământului. Și s-a plimbat cu mândrie și cu pieptul ridicat în Ninive, parcă-l văd. Nu mai aveți mult. Sunteți gata. Gata cu voi. Am scăpat cu cetatea cea mare. Nu mai sunteți. V-ați dus. Și spune Scriptura că la un moment dat, în confuzia care îl stăpânea pe profet, s-a urcat pe un deal, undeva departe, puțin la o parte, și stătea cu mâinile încrucișate să vadă cum se distruge cetatea. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că oamenii aceia din cetate s-au pocăit la mesajul cuvântului. Și Dumnezeu și-a schimbat hotărârea și a zis, nu vreau să nimicesc cetatea, ci vreau să-i câștig pentru cer. Vreau să-i aduc, vreau să-i câștig pe oamenii aceia. Îi spune Scriptura că au trecut 38 de zile, au trecut 39 și Iona își freca mâinile de bucurie și se gândea, oare cum va distruge Domnul pe Ninive? Oare cum va distruge Domnul cetatea? Îi spune Scriptura că a venit și a 40-a zi. Și nu s-a întâmplat nimic. Nu s-a întâmplat nimic și Iona a început să se întărâte în Duhul lui. Era cald. Iar Domnul spune Scriptura că a făcut să crească un copac care a făcut umbră lui Iona. Au zis, Iona, vreau să fac un studiu biblic cu tine, vreau să înțelegi dragostea și bunătatea mea. Vreau să te smulg din confuzie. Spune Scriptura că Iona s-a bucurat de umbra copacului. Dar la un moment dat zice Biblia că Domnul a trimis un vierme care a înțepat rădăcina copacului. Ce s-a întâmplat cu copacul? S-a uscat. S-a uscat și pe Iona l-a apucat nervii. După ce nu s-a distrus cetatea, a rămas fără umbră și a zis acum, Doamne, sunt mânios. Doamne, supărat. Doamne, nu-mi convine. Iar Dumnezeu a venit la el ca un prieten bun și a zis, Iona, bine faci tu că te mâni? Care a fost răspunsul Iona? Da, bine fac. Și încă mă mâni, ascultă-mă, mă mâni încă până la moarte. Confuzia te va conduce în scurt timp la rebeliune împotriva lui Dumnezeu. Confuzia va face din tine omul care poate umbla ani de zile în biserică sau în tabere, de ce nu? Va face din tine omul care te vei răzvrăti împotriva lui Dumnezeu într-o zi. De aceea, în seara aceasta, haideți să vedem împreună care sunt efectele acestei cauze, cât se poate de profunde, care vine să capareze multe minți și inimi. Iar primul efect al confuziei, dacă vreți, îl notăm în seara aceasta, este nesiguranța. Nesiguranța. În momentul în care ești confuz, nu mai ești sigur de nimic. Și umbli prin lume și stai de vorbă cu oameni și tu ești mereu în defensivă. Tu ești mereu omul care umblă nesigur în lucrurile pe care le face. Pentru că nu știi și nu mai știi pe ce să te bazezi. E viața cea mai stresantă, e viața cea mai distrusă, cea mai nenorocită. Viața în care n-ai pe cine să te bazezi, în care n-ai pe cine să-ți rezi în picioarele. Ești nenorocit, ești stresat, nu poți să trăiești așa. Sigur. Să te bazezi pe Băsescu? Am încercat și eu, poate și voi. Pe Parlament? Pe Uniune? Pe prietena ta cea mai bună?
Răspundeți tu. Pe prietenul tău cel mai bun? Răspundeți tu. Să te bazezi pe cine să te bazezi? Repet, e atât de greu să fii nesigur. E atât de greu să trăiești în lumea aceasta, în această nesiguranță. Să te copleșească nesiguranța zilei de mâine. Să nu știi ce faci mâine, să nu știi ce faci poi mâine, să nu știi dacă ești un om salvat, dacă ești un om răscumpărat, să nu știi dacă viața pe care o trăiești este exact drumul spre paradis. E groaznic să fii nesigur. Unul dintre păcatele groaznice pe care le produce confuzia este tocmai această nesiguranță și stau de vorbă cu mulți tineri care spun nu știu dacă vine Domnul la noapte, dacă sunt salvat, dacă sunt mântuit, nu mai știu. Nu mai știu cum trăiesc, nu mai știu ce trebuie să fac, sunt confuz total. În seara aceasta, dacă ești în această categorie de oameni și ești un om care cât se poate de nesigur în lucrurile pe care le faci, îți spun în seara aceasta, îți fac cunoștință cu o persoană care a spus bazați-vă pe mine pentru totdeauna. Numele Lui este Domnul. Aleluia! Bazează-te pe Domnul. În seara aceasta mă rog, așa cum s-a rugat odată profetul pentru omul care era lângă el, Doamne, deschide ochii tinerilor să te vadă așa cum ești. Să te vadă în splendoare, să te vadă în glorie, să te vadă în măreție, Doamne. Că Tu ești Dumnezeul care rămâi puternic, că Tu ești Dumnezeul care rămâi credincios și statornic. Dacă trebuie să te bizui pe ceva în seara aceasta, te rog în numele Domnului Iisus Hristos, bizuie-te pe El. A făcut psalmistul o exclamație frumoasă la un moment dat. Unii se bizuie pe care, alții pe cailor, alții pe BMW-urile lor, alții pe pilele lor, alții pe banii lor. Ei se îndoaie și cad. Dar noi, hai să spunem împreună, dar noi ne bizuim pe Domnul. Aleluia! Și ce se întâmplă cu noi? Mergem înainte, mărit să fie numele Domnului. Rămânem în picioare, nu pentru că numele nostru este senzațional, nu pentru că avem ceva special față de alții, nu, ci pentru că îl avem pe Domnul în inima noastră, pentru că îl avem pe Domnul în mintea noastră. Tineri dragi, renunță în seara aceasta la nesiguranță și la lucrurile care îți produc nesiguranță. Unul dintre lucrurile care produce nesiguranță este necredința, pe care diavolul o strecoară alături de păcatul pe care îl faci și care stăruie în mintea ta. Și stăruind în păcatul pe care îl faci, diavolul pune necredință în tine și îndoială. Nu se mai poate. Nu se mai poate. Acum e prea de tot. Ai mers prea departe. Ai mers prea mult. Mi-a plăcut mărturia lui Titel. Mi-a plăcut mărturia acestui tânăr. Ai mers prea departe. Ăsta e diavolul care zice, te-ai dus prea departe. Acum nimeni nu te mai salvează. Acum nimeni nu te mai răscumpără. Acum nimeni nu mai stă de vorbă cu tine. Ești pierdut! Și auzi asta în mintea ta zi de zi. Și auzi asta în viața ta zi de zi. Seara aceasta aș vrea să spun că atât timp cât ești în viață, Hristos încă poate să te salveze. Hristos încă poate să te elibereze. Hristos încă poate să te aducă acasă. Facă bunul Dumnezeu să scăpăm pentru totdeauna de nesiguranță. Să ne fixăm picioarele tare în Domnul, în stânca salvării noastre. Îi bate vântul cât o vrea, vine furturi, vine încercări. Noi rămânem puternici împreună cu Hristos. Amin. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Al doilea lucru pe care îl produce confuzie. Un alt efect secundar, atunci când se instalează în mintea ta virusul confuziei, este indiferența. Este indiferența. Nu știu dacă e mai grav sau mai puțin grav decât primul, dar știu convins că sunt amândouă la fel de grave. Indiferența. Sunt mulți oameni cu care am stat de vorbă și au zis, auzi, eu și așa nu știu nimic. Nu înțeleg nimic. Nu am nimic clar în minte. Așa că de ce să mai vin la biserică? Așa că de ce să mai stau cu frații? Așa că de ce să mă mai rog? Și așa nu înțeleg nimic din ceea ce fac. Și așa nu știu nimic din lucrurile pe care le fac. Pentru ce? Pentru ce să mă mai rog? Pentru ce să mai cânt? Pentru ce să mai trăiesc o viață sfântă? Că nu înțeleg prea multe. Și devin oameni indiferenți. Devin oameni indiferenți. Oameni care nu-și mai pun întrebări. Oameni pe care nu-i mai interesează absolut nimic. Apropo, de ce vă rugați? Nu știu că am văzut că toți din staff se roagă. Mă gândesc că așa o fi bine. Dar de ce cântați? De ce bateți din palme? Că ne pune cucu. Ești pocăit? Nu prea știu.
Nu prea știu. Mă duc la biserică, dar nu prea știu. L-am întrebat odată pe un tânăr, dar de ce vii la biserică? Nu știu. Oameni indiferenți, din cauza confuziei care s-a stabilit în mintea lor. Într-o duminică dimineață, doi membri, hai să zicem că-s din biserica mea, în care fac parte, că nu biserica mea, ca să nu jignesc pe nimeni, doi membri din biserica în care fac parte, au stabilit de comun acord de sâmbătă seară, zice, dimineața ne ducem la pescuit. Și timp ce erau la pește, a bătut clopotul de la catedrală la ora 9 și a bătut odată, și a bătut de 2 ori, și a bătut de 3 ori. Și s-a uitat unul spre celălalt și a zis, auzi, e ora 9. Băi, la ora asta ar fi trebuit să fim în biserică. La ora asta ar fi trebuit să fim la rugăciune, să ne închinăm cu biserica, să ne rugăm împreună cu biserica. Se mișca, era neliniștit împreună cu bățul de pescuit pe care îl muta dintr-o mână în alta. Celălalt era liniștit, relaxat, a scos o râmă meticulos, a luat cârligul, a băgat râmă în cârlig și a zis, stai liniștit. Eu oricum nu mă duceam. Soția mea și așa e bolnavă. Pe mine nu mă interesează. Eu sunt indiferent. Eu orică veneam cu tine aici, orică stăteam acasă, eu aveam alte preocupări. Pe mine nu mă mai interesează lucrurile pe care le predici tu. Pe mine nu mă interesează sfaturile pe care mi le dai tu. Și ce dacă ești păstor? Și de ce dacă ești lider? Pe mine nu mă mai interesează lucrurile astea. E rezultatul confuziei care a pus stăpânire pe mintea ta. Și ai devenit din omul care ardea pentru Hristos. Din omul care era gata să strige Haleluia ori de câte ori auzea vocea Domnului. Omul care era gata să se proștearnă în genunchi înaintea lui Dumnezeu zi de zi. Ai devenit omul care nu mai ai interes pentru nimic. Care nu mai vrei să faci nimic. Care nu mai vrei să știi de absolut de lucruri pe care înainte erau viața ta. Care înainte erau pasiunea ta. Pentru asta trăiai, pentru asta respirai. Au devenit lucruri trecute și nu te mai interesează, nu te mai pasionează. Ești un tânăr indiferent care trec lângă tine mii de predici, mii de cântări, mii de poezii, mii de sfaturi, mii de cuvinte de încurajare, trec pe lângă tine cu viteză și nu mai ești interesat de ele. Seara aceasta aș vrea să te trezești împreună cu mine. Spunem, Doamne, eliberează-ne de confuzie. Doamne, eliberează-ne de confuzie, pentru că tineri dragi, cel care vă predică toată ziua, cel care vă cântă toată ziua, cel care vă îndeamnă toată ziua, nu-i Silviu, nu-i Emil, nu-i cutare, nu-i cutare, este bunul Dumnezeu din cer, care îți spune, trezește-te, schimbă-te. Dar confuzia minții tale, nu știi cine îți vorbește, nu știi cine îți transmite mesajul și se duc pe lângă tine cuvintele de salvare, cuvintele de eliberare și rămâi mereu același. Cel care îți vorbește astăzi, cel care îți va vorbi mâine, cel care ți-a vorbit 20 de ani, să te schimbi, să te pocăiești, să te sfințești. Este același Dumnezeu care era în Vechiul Testament. Același Dumnezeu despre care autorul epistolei spunea, El rămâne în veci neschimbat. Și ieri, ca și azi, și azi, ca și mâine. Aleluia! El este Dumnezeul care a fost în Vechiul Testament. Și în Vechiul Testament oamenii, știți cum intrau în biserică, spune Scriptura? Preoții intrau cu clopoței pe ei. Intrau în biserică legat de picior. Intra în Sfânta Sfintelor să aducă slujba. Și știi cum intra? Îi tremurau picioarele. Pentru că acolo era prezența lui Dumnezeu. Că acolo intra în locul în care n-avea voie nimeni să intre. Era sfințenia lui Dumnezeu acolo. Și dacă avea vreun păcat, spune Scriptura, sau dacă făcea ceva care nu era după voia lui Dumnezeu, ce se întâmpla cu el? Murea acolo. Murea acolo și cei din biserică, în momentul în care nu mai auzeau clopoței de la veșmintele marelui preot, îl trăgeau cu sfoara de picior, pentru că nu îndrăzneau să se apropie de sfințenia lui Dumnezeu. Astăzi, nu știu care dintre voi aveți clopoței la bluze sau la blugi. Azi venim cum vrem, când vrem, plecăm când vrem, ascultăm ce vrem. Și pe lângă noi trece sfințenia lui Dumnezeu. Și nimănui nu-i pasă. Și nimănui nu-i pasă. Pentru că confuzia te lasă să vezi doar omul care îți vorbește. Doar cântarea care îți cântă.
Doar cel care îți transmite învățătura. Pentru că confuzie nu te lasă să vezi că dincolo de tot ceea ce vezi tu, este ochiul lui Dumnezeu care, repet, este același foc mistuitor. Azi ai harul de a sta în prezența lui Dumnezeu. Azi am harul de a vorbi înaintea dumneavoastră. Pentru că Dumnezeu din cer a zis, îi mai las să trăiască încă o zi. Îi mai las să trăiască încă o zi. O zi în care să se schimbe. O zi în care să se transforme. O zi în care să primească în sfârșit cuvântul care eliberează. O zi în care să vină cu adevărat în prezența mea. Mai sunt unii care în momentul în care aud un mesaj, emoționează frumos, ridică mâinile spre cer, mai scapă 2-3 lacrimi și zic, Silviule, cine ai vorbit prin cuvântul lui Dumnezeu? Nu de mult mi s-a întâmplat asta. A zis, frate, ce mesaj de pocăință ai avut, mi-a zis unul. Și seara, era pe strand sau pe undeva în timp ce trebuia să fie la biserică, era undeva într-un loc de relaxare. Dar frate, ce trebuie să mă pocăiesc? Am un tânăr și cam el știe, soția mea, niște prieteni de familie, tot timpul când ne întâlnim cu el, băi, Silviu, ce trebuie să mă pocăiesc? Trebuie să mă pocăiesc. Trebuie să mă schimb. Zi de zi zice asta. Și nimic. Și nimic. Poate ești de multe ediții la tabără și ai zis, la fiecare ediție, asta va fi ediția în care mă voi pocăi. Asta va fi ediția în care mă voi sfinți. Asta va fi ediția în care cu adevărat voi scăpa pentru totdeauna de confuzie, de lume. Dar n-ai făcut nimic pentru asta. În seara aceasta, aș vrea să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu. Spui, Doamne, iartă-mă că am orbecăit ca un aerian, Doamne, prin lume. Că am trecut, Doamne Dumnezeule, prin biserică. Că am trecut pe lângă sfințenie, pe lângă Duh, pe lângă Scriptură. Am trecut pe lângă Sfinții Tăi, Doamne. Dar nu s-a lipit nimic ca pocăință în mine. Al treilea lucru pe care îl produce, dragii mei, confuzia, este comportamentul copilăresc. Un comportament copilăresc la care îl întâlnește în tabără, la care îl întâlnește în biserică, la oameni de 30 și ceva de ani, la oameni de 40 de ani, oameni care vin înaintea bisericii, care vin înaintea societății, mereu copiii, și te aștepți de la an la an și te aștepți de la zi la zi să se schimbe, să se transforme. Ce zice voi? Să vedeți într-o zi că vine biserica voastră, pastorul, împreună cu comitetul, cu acțibil de gumă turbo și să facă schimb între ele și să zică, auzi, tu pe ăsta l-ai? Eu nu l-am. Îți dau 3 pe el. Să vină surorile și în timp ce fratele predică să-și pieptene păpușile Barbie și să-și schimbe hainele între ele. Dar tu ce cofiură ai mai făcut? Să sară peste bănci. Ce ați zis? Ce ați zice? Copilăria are un timp normal. Dar ceea ce trece dincolo de timpul acesta normal devine boală. Devine handicap. Și dacă o duci așa ani de zile, vei fi un om malformat spiritual. Un om care nu crește. Un om în care chipul lui Dumnezeu nu poate să strălucească niciodată. Nu poți să înțelegi adevărurile lui Dumnezeu. A spus Apostolul Pavel într-o împrejurare, mi-ar plăcea să vă vorbesc și altceva. Dar nu pot. Nu pot, că mintea voastră nu poate să suporte învățătura. Mintea voastră nu poate să treacă dincolo de lucrurile pe care voi le știți. Și acest comportament copilăresc face din tine un om care n-ai niciun pic de rațiune. Faci lucruri pe care nici tu nu le știi. Te comporți, te îmbraci, te duci încoace, încolo, ca un copil. Naiv. Prostuț. Și crezi, ascunzându-te cu capul în nisip, ca animalul favorit al oamenilor naivi. Că nu te vede nimeni. Că nimeni nu-i pasă. Că nimeni nu-i cu ochii pe tine. Aș vrea să spun, și dacă nu te vede tata, și dacă nu te vede mama, te vede El. Te vede El care are ochii ca para focului, spune Biblia. Care trece mult mai profund, până în adâncimile pământului. În Psalmul 139 spune David că se duce. Până la marginea zorilor, nu știu unde e marginea zorilor, dar până acolo se duce ochiul lui Dumnezeu. Și te urmărește, și te vede. Și spune, hei, stop, nu te mai juca cu mine, nu te mai prostii, nu mai trăi ca un copil. Maturizează-te, crește, lasă-mă să mă dezvolt în tine. Ridică-te ca un bărbat matur, ca o tânără matură, ca un tânăr cu viziune, ca un tânăr care clar, limpede.
copii, spunea Virgil Iancu cu ani în urmă, spun lucruri trăsnite, nu? Oamenii mari spun lucruri cu minte. Oamenii mari au un comportament de un om mare. Nu lăsa ca anii tăi de 30 și ceva de ani să te trădeze și să râdă prin tabără puștanii de 15 ani de tine. Să zic, uite, îl vezi, la fiecare tabără are altă freză. Are altă ținută. E timpul să te maturizezi. E timpul să te maturizezi, e timpul să crești. Confuzia nu te va lăsa să faci asta niciodată. Vei sta ca un om care nu înțelege nimic, ca un om care nu pricepe nimic, care nu gândește, nu înțelege nimic. Degeaba îi predici toată ziua. Ascultă-mă bine în seara aceasta. Degeaba îi predici unui copil toată ziua. Spune să se pocăiască. Vorbește despre regenerare. Vorbește despre justificare prin credință. Vorbește despre sfințenie. Se va uita la tine și va zâmbi gingaj. Și îți va spune, hei, nu pricep nimic. Nu înțeleg nimic din lucrurile pe care mi le spui. Toate aceste lucruri vor face din tine și vor face din mine, am spus, un om care se va ridica împotriva lui Dumnezeu, un om care va afișa o religie bună, poate, dar un om care nu va fi creștin niciodată și plină biserica de oameni, plină societatea românească de oameni care vin înaintea televiziunii, care vin înaintea presei și afișează această mimică de om religios. Dar confundă religiozitatea cu credința, cu sfințenia, cu relația cu Hristos. Te întreb în seara aceasta, în finalul mesajului meu, când ne apropiem de final. Ești un om religios sau ești creștin? Ești un om religios sau ești creștin? Poate crezi că a fi creștin e suficient să vii o dată pe lună la biserică. Să spui o rugăciune o dată pe lună. Să mai și postești o dată pe an. Și să spui liniștit, mi-am făcut norma. Am stat de vorbă cu unul dintre frații de la școala biblică într-o dimineață și am meditat mult la cuvintele pe care mi le-a spus atunci. Despre o biserică din America care are două programe. Unul care începe, mi se pare, de la 7 la 9 și unul care începe de la 10 la 12, parcă. Și eu direct am zis, cred că cel mai plin e de la 10 la 12. Și mi-a zis, nu. E de la 7 la 9. Și am zis, bă, ăștia precis sunt creștini adevărați. Zice, nu. Au în portbagaj mingile de volei, barbecue, bermudele și zic, hei, merem de dimineață să scăpăm de vreme cu biserica și avem toată ziua la dispoziție. Să stăm, să le nevim și sunt pocăiți și sunt credincioși din calea afară. Și sunt oameni care îl iubesc pe Hristos de nu mai pot. Tineri dragi, în seara aceasta Duhul Sfânt al lui Dumnezeu este aici și vrea să ofere antidot pentru confuzia multora. Pentru că vei deveni un om religios, dar nu vei deveni niciodată un om pocăit. Dacă trăiești în nesiguranță, dacă trăiești în ignoranță și cu același caracter, comportament de copil, vei fi omul care vei trăi veșnic într-o confuzie groaznică și nu va fi dezamăgire mai mare, dramă mai mare, ca la final să-ți spună cineva blând, așa cum știe el să o spună, du-te că nu te cunosc. Nu te-am cunoscut niciodată. Mi-a venit în minte o întâmplare pe care am citit-o vis-a-vis de religie și credință. Se spune că un pastor a vizitat o familie tânără care locuia la sat, undeva lângă orașul unde era el pastor, în biserică. Și familia aceasta era proaspăt convertită și s-a dus la ei în vizită și pentru că s-au întins la discuții, noaptea i-a prins acolo și au zis familia, avem o cameră liberă, rămâneți, frate pastor, la noi în familie. Și a rămas pastorul la ei în familie și dimineață pastorul a fost trezit de o voce răsunătoare. Era vocea gazdei care cânta sublim. Mai aproape de tine, Doamne, vreau să fiu. Mai aproape, tot mai aproape. Și a zis în sinea lui, incredibil ce membri credincioși am. Și a intrat plin de bucurie, foarte bucuros în bucătărie și a zis, soră, te felicit pentru felul în care îți încep diminețile. Este senzațional modul în care cânți lui Dumnezeu, că vrei să fii mai aproape, mai credincioasă de El. Și a zis sora, frate, stai liniștit. Liniștește-te. Deci aceasta este cântarea pe care îmi fierb ouăle dimineața. Dacă vreau ouă moi, cânt 3 versete. Dacă le vreau puțin mai tari, bag 5. Pocăiți.
Tu câte cânti dimineața? Ca să poți fi eliberat de confuzie, seara aceasta trebuie să primești antidotul lui Dumnezeu despre care spuneam. Omul acesta, orbul, Dumnezeu s-a atins prin Hristos de ochii lui și a început să-și arunce privirea, probabil n-am văzut niciodată, nu spune Biblia. S-a uitat roată, s-a uitat de jur împrejur și a zis, abia aștept să văd soarele, abia aștept să văd lumina, să văd copacii, să văd oamenii. Și spune Scriptura că în timp ce și-o tea privirea, Hristos, Domnul l-a întrebat, vezi ceva? Și l-a zis, da. Când de fapt ce vedea? Mai nimic. Confuzie totală în ochii lui. Confuzie totală în mintea lui. Zice, mă uit la oameni, dar îi văd ca niște copaci. Îi văd nedeslușit. Nu știu bine ce văd. Și atunci îndemnul și antidotul Domnului Iisus Hristos a fost simplu. Uită-te țintă. Uită-te țintă și spune Scriptura că în momentul în care orbul s-a uitat la Domnul Iisus Hristos, a văzut, voi ați spus, cum? Deslușit. Aleluia! Vreau ca tinerii de la tabăra Hristos pentru România să plece acasă ca tineri care văd deslușit. Amin. Care umblă ca tineri nu confuzi, nu în ceață, nu în întuneric, ci ca tineri care umblă pe picioarele lor împreună cu Hristos. Astfel de tineri are nevoie România. Astfel de tineri are nevoie Hristos. Oameni care văd deslușit. Nu vei putea să fii eliberat de confuzie dacă nu vei primi curățirea Scripturii în mintea ta, în ideile tale, în planurile tale. Hristos trebuie să te curățească prin cuvântul divin. Trebuie să manifesti interes pentru cuvântul divin al lui Dumnezeu, ca El să-ți curățească de plin mintea ta, pentru că înțelegem în seara aceasta planurile tale, gândurile tale, planurile mele, gândurile mele nu sunt niciodată planurile și gândurile lui Dumnezeu. Este nevoie ca Hristos să mă curățească. Este nevoie ca Hristos să vină în mintea mea, ca Hristos să se ocupe de mintea ta. Te întreb, poate ai curajul să-mi răspunzi, când ai citit ultima oară din Scriptură? Dar să o citești, dar să-ți găsești plăcere în ea. Aici e tabără, simplu, n-avem timp acum de Scriptură. Câți v-ați propus la început de an? Doamne, anul ăsta citesc Scriptura scorță în scorță. Câți ați dus-o până la capăt? Frate Silviu, da. Examene, sesiune, stres, pregăteală. Se scade interesul pentru cuvânt, se scade interesul pentru Scriptură. Nu poți să fii liberat de confuzie decât prin Scriptură. Este soluția pe care Dumnezeu să o spună și uite-te, țintă în ea. Găsește-ți plăcerea în ea. Stai în cuvântul lui Dumnezeu. Stai în cuvântul lui Dumnezeu. Și al doilea antidot pe care îl oferim în seara aceasta din Scriptură. Schimbarea caracterului prin pocăință. Schimbarea caracterului prin pocăință. Au încercat oameni de-a lungul istoriei să schimbe vieți, să schimbe caracterul și n-au reușit. În seara aceasta aș vrea să spun, singurul care poate să schimbe caracterul și mintea ta este Iisus Hristos, Domnul, Haleluia, care poate să facă din tine dintr-un om confuz, dintr-un om aerian, dintr-un om care nu știe ce crede, care nu știe pe unde umblă, care nu știe ce face cu viața lui. Poate să-ți dea siguranța veșniciei, Haleluia, siguranța mântuirii, siguranța eliberării, siguranța salvării de orice păcat în numele lui Iisus Hristos. Vino și renunță la încăpățânarea ta, renunță la mândria ta, renunță cu adevărat la mânia care te stăpânește și zic, Doamne, eu sunt omul care am nevoie de eliberare de confuzie. Doamne, eu sunt omul care am nevoie cu adevărat de salvare. Eu sunt omul, Doamne, care am nevoie cu adevărat de pocăință. Doamne, ani de zile am mers la biserică, dar nu s-a prins pocăința de mine, dar nu s-a prins sfințenia de mine. Doamne, este anul sfințeniei, este tabăra sfințeniei. Vreau să devin un om sfânt pentru cer. Vreau să devin un om sfânt pentru Hristos. Vreau să devin un om sfânt pentru societate, pentru colegi, pentru familia mea nemântuită, pentru locul meu de muncă. Doamne, vreau să devin un om sfânt, să plec ca un om sfânt acasă. Vino și schimbă-ți comportamentul. Vino și schimbă-ți caracterul și gândirea prin pocăință în seara aceasta. Haideți să ne ridicăm în picioare înaintea lui Dumnezeu. Este timpul să ne rugăm. Este timpul să ne rugăm. O soră a venit într-o zi la predicatorul, la pastorul din biserica ei și a zis, frate, zice, nu mai știu ce ai predicat duminica trecută, dar vreau să spun un lucru. M-am dus acasă după predicata și eu sunt vânzătoare, dar am luat după predicata fundul dublu, fals, de la baniță, l-am luat și l-am dat la o parte pentru totdeauna. Nu mai știu ce ai predicat, dar a avut efect în mine. A avut efect în mintea mea, a avut efect în comportamentul meu. Nu mă interesează dacă vei ține minte ce am predicat eu astăzi.
Vreau cu adevărat să știi la finalul zilei, la finalul taberei, cu adevărat Hristos m-a eliberat. Cu adevărat Hristos a dat vălul la o parte de pe ochii mei și ochii mei pot să vadă. Ochii mei pot să vadă pe Dumnezeul veșnic, care într-o zi a zis, vreau să mă vadă toată omenirea. Vreau să mă vadă toți, și cei din tabără, și cei din România, și cei din peste tot, de pretutindeni. Vreau să mă vadă. Și a dat vălul la o parte prin Hristos Iisus. Aleluia! El este revelația specială lui Dumnezeu. Ți-l prezint în seara aceasta pe Hristos Domnul și îți spun clar și categoric, numai El te poate elibera de confuzie. Uită-te țintă la Hristos în seara aceasta împreună cu mine. Uită-te țintă la Hristos. Nu contează ce face prietenul de lângă tine sau prietena ta. Tu spune, Doamne, atinge-te de ochii mei spirituali. E așa stres în viața mea, Doamne. Sunt așa prins de păcat, Doamne Dumnezeule, de ignoranță, de nepăsare. Doamne, vreau în seara aceasta cu adevărat ca Duhul Sfânt să-mi curățească ochii spirituali. Vreau, Doamne, să plec acasă sfințit în numele Lui Iisus Hristos. Vreau să plec curățit în numele Lui Iisus Hristos. Nu știu altă cale de sfințire. Nu pot să-ți dau alt antidot pentru confuzia în care trăiești, decât să te chem la Hristos în seara aceasta așa cum ești. El te primește. El vrea să-ți asigure drumul pentru veșnicia care a pregătit-o pentru toți. N-a pregătit-o pentru nimeni special, ci a pregătit-o pentru toți, pentru că așa de mult ne-a iubit Dumnezeu pe toți. Aleluia! Aleluia! Îl chem pe Mil să cântăm împreună. Îl chem pe Mil să ne conducă în închinare și să stăm înaintea lui Dumnezeu în rugăciune. Să-i spunem lui Dumnezeu cu adevărat în seara aceasta, Doamne, nu mai vrem confuzie. Aleluia! Nu mai vrem confuzie, Doamne. Nu mai vreau, Doamne, să urbecăiesc prin noapte. Nu mai vreau să râdă diavolul de mine, Doamne. Nu mai vreau să râdă lumea de mine. Nu mai vreau să mă batjocorească lumea, Doamne. Vreau să fiu sigur că sunt mântuit. Vreau să fiu sigur că salvat. În seara aceasta poți fi sigur în numele Domnului Iisus Hristos. Și te îndemn acolo unde ești, pe locul în care ești, să te cobori pe genunchi înaintea lui Dumnezeu și să mărturisești tu și Dumnezeu. Eu, Doamne, am nevoie de eliberare, de confuzie. Doamne, trăiesc o nesiguranță mare. Doamne, sunt așa de nesigur pentru ziua de mâine. Sunt așa de nesigur pentru viața mea. Doamne, am păcătuit. Am făcut multe lucruri rele, Doamne. În seara aceasta, Hristos vrea să vină lângă Tine. Aleluia! Hristos vrea să se atingă de Tine în seara aceasta. Eu sunt convins, am văzut în tabără oameni schimbați radical, total, 100%. Și au plecat acasă și au zis familia despre ei. Și au zis societatea despre ei. Unde ai fost? Ce s-a întâmplat cu tine? S-a schimbat ceva în viața ta. Seara aceasta primește Duhul care te asigură de veșnicie. Primește Duhul care te eliberează de necredință, care îți produce așa de multă nesiguranță în viață. Lasă îngrijorarea de mâine. Lasă teama de mâine. Lasă-o la palele lui Iisus Hristos în seara aceasta. Să nu-ți fie rușine de nimeni din cor, că nimeni n-are treabă cu tine. Ești numai tu cu Dumnezeu și spune, Doamne, așa-s de fricos, așa-s de nesigur. Lasă Duhul Sfânt să se ocupe de mine în seara aceasta. Uită-te împreună cu mine la Hristos. Uită-te împreună cu mine la Hristos și strigă tare, Doamne, de astăzi s-a încetat cu teama din viața mea și cu nesiguranță. Poate ești un om indiferent. Poate pentru tine nu mai are niciun efect predica, mustrarea părinților, a fratelui tău, a pastorului tău. Nimic nu te mai atinge, tu faci oricum ce vrei. În seara aceasta îți repet, Dumnezeul Sfințeniei este El, Domnul taberei. Este El prezent aici, în seara aceasta. Iar Dumnezeul Sfințeniei îți spune, nu-mi place cum trăiești. Nu-mi place că trăiești în păcat. Nu-mi place că glumești cu mine. Nu-mi place. Vreau să te schimb în seara aceasta, fie că ești în cor, fie că ești afară din cort. Și pentru tine e mai de preț ce spune lumea, ce spun prietenii. În seara aceasta te îndemn să vii la Hristos și zi, Doamne, vreau sfințenia Ta să-mi oferi în dar. Îngenunchează înaintea lui Dumnezeu acolo unde ești. Și spune, am nevoie de mai multă sfințenie, Doamne. Vreau să fiu recitit la mesajul Tău, Doamne. Poate ești un copil încă. Poate ești un copil care trăiește încă lumea de vasă copilăriei și tu ai înaintat de mult în pocăință și te așteaptă oamenii și te așteaptă Dumnezeu să te maturizezi. Dar tu nu vrei, pentru că nu ți este clar în minte anumite lucruri. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu poate să te schimbe în seara aceasta. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu poate să te schimbe și să faci astăzi împreună cu frații tăi
pași spre maturizare în numele Lui Iisus Hristos. Să faci pași spre creștere spirituală în numele Lui Iisus Hristos. Ascultă-mă bine, tinere drag, și eu sper ca și tine. Asta e tot ce contează. Asta e tot ce contează. Să fii cu Hristos, aleluia! Să fii cu Hristos! Să fii cu Hristos este tot ce contează pentru tine. Fii liniștit împreună cu Domnul. Fii liniștit că Domnul este gata să schimbe în mintea ta lucrurile confuse. Istoria pe care am citit-o în seara aceasta se termină într-un final cât se poate de fericit. Omul acela a plecat acasă cu soluția lui rezolvată. Pentru tine seara aceasta vreau să se termine fericit. Să pleci din corp văzând bine. Să pleci din corp văzând clar, deslușit. Doamne, eu sunt omul care are nevoie de tine. Doamne, uită despre mine. Fă-i semn lui Hristos și nimeni n-a plecat acasă fără soluționare de Lui, fără rezolvare. Aleluia! Este prima zi din tabără. Văd cu adevărat ziua aceasta să te conduci cu săptămână binecuvântată. Încă o parte consistă să poți primi mesajul lui Dumnezeu clar. Să poți să înțelegi voia lui Dumnezeu clar. Aleluia! Aleluia! Wow.